Elena, bună dimineața Bună dimineața, Ghenadie. și bun venit tuturor. Suntem astăzi iarăși cu Elena împreună pentru a propune o sesiune de investigație. Tema ca totdeauna este necunoscută pentru Elena, dar este o temă interesantă. Sper să o acceptați și să vă placă. Elena, dacă ești pregătită, poți lua poziția cea mai comodă pentru corpul tău. Inspiră și expiră de câteva ori profund. Și relaxează-te. Glasul meu îți însuflă încredere totală. Voi număra descrescător de la 5 la 1 și în timp ce eu voi număra, corpul tău se va relaxa. 5. Simți cum corpul tău începe să se relaxeze din ce în ce mai mult. Cu fiecare respirația ta, cu fiecare cuvânt al meu, 4. Simți o stare plăcută care îți inundă tot corpul tău. 3. Împreună cu relaxarea, corpul tău tot mai mult și mai mult se îngreunează. 2. Nu te mai deranjează nimic. Auzi doar glasul meu. Și 1. Ești detașată total. Ești relaxată total. Număr de la 1 la 3, iar la 3 ne deconectăm de la conștiința colectivă. 1, 2, 3. La 3 ne întâlnim în spațiu hipnotic. 1, 2, 3. Ne ridicăm frecvențele și energiile până la maximul posibil pentru fiecare de noi. 1, 2, 3. Cum găsești spațiu? Bine. Număr de la 1 la 3, iar la 3 te conectezi cu noțiunea de muntele Kailash. 1, 2, 3. Nu am înțeles. Muntele? Kailas. Kailash. 1, 2, 3. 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 Kaila
E, mi-apar imagini că ar fi prin zona Himalaya, lanțul Da. muntos Himalaya. E un lanț muntos aici, în care aici se regăsește și uh, această denumire pusă. Uh, Oamenii au pus denumiri pentru a se putea orienta. Ce formă are acest munte? Spune piramidală din punct de vedere geometric, doar că imaginea care îmi vine nu se percepe la vârfuri muntoase cum suntem obișnuiți, ci zona care o văd, zona în sensul în interior. Mie mi-apare o imagine în interiorul acestui lanț muntos Himalaya. Este o zonă geografică cu, ai spune, scrisă pe o hartă mult mai încoace decât se vede o distanță dintre un trecut și un prezent cu o întrerupere, adică această denumire apărea în scrieri, văd niște hârtii vechi, foarte vechi, ai spune găsite din punctul nostru de vedere preistoric, iar există o perioadă de timp în care nu se regăsește nimic scris pe nicăieri despre această arie și zonă, ca apoi să apară această denumire. Ca și zonă ce văd eu, când tu ai pus întrebarea ce formă are, din exterior cartografiat, da, piramidală, doar că eu vedeam imaginea din interior, este rotund, se vede rocă, pentru că el, ca și formațiune, s-a format deasupra unui lac glaciar, care în prezent nu mai există. Și se observă forma de lac. Și în interior, acolo unde falia respectivă care a împins și a ieșit deasupra, deci aici era lac, și cealaltă falie, în urma unor coleziuni exterioare, nu neapărat a unei mișcări tectonice, există mișcare tectonică în urma unei coleziuni externe. Falia de pământ s-a mișcat și a ieșit la suprafață, ceea ce vedem noi ca lanț montos în prezent. Bun, dar de desubt se percepe un lac glaciar, se percepe încă această peșteră care nu este, ai spune, spusă de către localnici. Localnicii o știu, ar fi un loc secret. Nu se mai vede apă, nu se mai vede gheață, apă foarte puțină, nu la un nivelul unui lac, dar se vede în interior această formațiune semisferică a unui lac. Asta e tot ce văd. Această formă piramidală este naturală sau este... Întrebarea vine din sensul că procedura de dinainte coleziunea a fost provocată pentru a se acoperi
Deci, provocat de la distanță, pe un anumit măsurat kilometri, în kilometri, unde și în ce punct poți să dai o bombă, să spunem, sau ceva, ca să creezi din interior către exterior ca acea falie de pământ să se miște și să iasă la suprafață și să se formeze, să se unească cu o cealaltă parte, să formeze un munte, ca idee. Dar întrebarea a venit perfect pentru că am văzut de dinainte că era totul provocat pentru a se ascunde acest loc. Cine a provocat sau ce a provocat coliziunea și cu ce scop? Pentru a ascunde, iar provocarea o văd ca o bombă externă, nu provocată de umani, se percepe de sus, arată ca o minge de foc care la, mai spune, la 40 de kilometri distanță de unde este ceea ce discutăm, se, se propagă această. Mingea de foc este că o vedem noi, dar este o concentrație de, cum am spune noi, lumină laser. Uh, Nu are, cum spui, ai spune că dacă se vede cu o capsulă, tehnologie, nu. Este ca atare, doar că dintr-un tunel din alt de pe dedesubt se percepe ca și cum acolo e tehnologie, s-a creat o spărtură în care această minge de foc, generic vorbind, să poată să fie absorbită, mai arată ca un meteorit. Chinad e un meteorit, dar în contact cu straturile terestre, ai văzut că se formează și cu viteza, deci viteza de propulsie în jurul unui meteorit, unui corp solid, creează o energie. Și din unghiul în care ne uităm de jos de pe Terra, ochiul fizic vede ca o minge de foc, pentru că vede doar energia exterioară, nu vede nucleul care este un meteorit. Se percepe focul. În contact cu orice, cu straturile de pe Terra, orice formă de meteorit așa apare până intră în contact cu terenul, cu terestru. Înțelegi? Așa se vede, se observă. Și acest meteorit îl văd cum este, practic zici că se aștepta să intre în ceva ca deschis, în ceva ca se percepe aici tehnologie, trapă, o chestie de cuvă care are sistem de răcire automat al acestui meteorit în contact cu intrarea în această cuvă. Mm, Se vede după aia transportat încărcătura acestui meteorit apare, este negru cu multe fațete lucioase. Uh, Se studiază în prealabil componența chimică. Uh, Nu îl dezmembrează, adică nu îl secționează,
Și se percepe că e foarte bun conductor într-o... De aici, de unde văd o bază din Antarctica, unde s-a întâmplat totul. Dar am văzut foarte multe culoare către lanțul muntos Himalaya, dar pe altă arie. Nu știu cât se știe, dar în Himalaya există în interior tot felul de baze care au conexiuni cu Antarctica, ca și traseu. Săpături interne nu sunt făcute de noi, umanii. Și acest meteorit, ulterior, este folosit ca și greutate într-o mișcare și cu propulsie pentru a mișca acea falie de pământ care o observi tu, pentru că structura meteoritului nu este de natură, cum să spun eu, cum e, cum e solul nostru. Are o Terestră. structură foarte mult metalică și ai spune că greutatea nu este aceeași cu greutatea fierului, să spunem, la noi. Este Densitatea mai ușor. mare, da? Nu, greutatea. Are structura unui metal, dar cu greutate relativ ușoară, comparativ cu a mai lua un metal de aici de pe Terra. Înțelegi acum? Da, da. Dar de asta este, nu neapărat că este foarte bun conductor, ci și viteza de propulsie este de 10.000 de ori mai mare ca și impact uh, în momentul de lansare, pentru că are viteză mai mare, fiind mai ușor ca greutate. Uh, Oricum, totul observ că este gestionat foarte bine din exterior, lucrurile acestea. Pentru că mă duc înapoi la imaginea de la care am plecat. În locul acelui lac, să spunem, care observ că nu mai există apă, dar are tot ca un fel de sistem de răcire, există în prezent acest meteorit și că a fost lansat. Deci în momentul când s-a făcut ridicarea, nu, stimularea din interior ca falia terestră să se miște, să se ridice la suprafață, a fost propulsat fix în cuva fostului lac, ca să înțelegem cum este situația. El, acest meteorit, care este negru cu lucios, ai spune din ce se percepe, pentru că el trebuie să fie, cum să spun, aici este el, iar de deasupra să fie sistemul piramidal. Ai spune că este ca un, numim mai multe cuvinte, receptor, conductor, centru de, pot să fie, cum să zice, ca undele radio, înțelegi? Pentru că are și emisie. Emisie în formă, nu ca undele de satelitul, nu ca internetul. Menține, cum să spun eu, o conexiune directă cu satelitul Luna. Este ca un canal, ca un centru de greutate totodată. Are mai multe valențe. Nu este o singură valență, de-aia redau atâtea. Poate fi emițător, poate fi receptor,
poate fi centru de greutate și este toate acestea. Și el este toate acestea. În prezent, pe nicio hartă a lumii nu vei găsi nimic din ce se observă. A fost șters, a fost iarăși pus, ca să înțelegi din punct de vedere geografic și cine a cartografiat o hartă. Sunt scrieri și nescrieri, ai spune. Elena, cine a făcut-o? Cine a provocat? Tot percep aceeași rasă reptiloidă. Care a fost scopul? Legării de satelit Luna. Așa se vede. Forma piramidală a muntelui. Din ce cauză a fost așa redată? Orice formă de piramidă în exterior are rol de captare de energie și informație, ca antenele. Antenele sunt făcute după modelul acestor forme piramidale. Aceste facete au fost Ce anume? S-a întrerupt, n-am facetele, auzit. Așa. facetele la muntele. Forma piramidală a fost adusă de către reptiloizi, Nu adusă, ci provocat natural, să spunem cât de natural. cât. Mhm, Nu este nimic adus. mhm. De ce acest munte este socotit sfânt? Datorită energiei din interior. Ți-am spus că valențele acelui meteorit sunt diferite, sunt de mai multe feluri. Nu are o singură valență. Are foarte multe valențe. Poate să fie și captator de energie, dar el este captator de unde. Poate influența câmpul electromagnetic la orice. Și când spun orice, este orice. Această rocă, ce culoare are? Am spus negru. Dacă pronunț cuvântul Cintomani, are ceva o relație cu această rocă? Mm. E învelișul, să spunem, care este la nu știu câte straturi mai sus. Mhm. Care este E originea și semnificația numelui Kailash în legătură cu sacralitatea muntelui? cuvântul cai vine de la o denumire șarpe. Șarpele cai. Mhm. Nu înseamnă că stăpânește zona. Este dată de băștinași care au trăit în locul respectiv mai de demult, în care șerpii de acolo, ca și zonă, erau de culoare neagră. Uh, și ceea ce știm noi că din veninul de șarpe se pot crea leacuri, au descoperit că
Veninul lor este diferit comparativ cu al unui șarpe obișnuit, iar înseamnă că îl văd că ca și cum are o momentul când îl văd extras și pus în eprobetă, să zicem, zici că este ca acidul sulfuric, arde orice. Înțelegi? Așa s-a observat de către localnici, dar mai mult vraci. Nu oricine a avut curajul să prindă și să pună mâna și să studieze, ci de vraci care a fost, era folosit în cazuri foarte grave de cangrenare din punct de vedere medical, cum vrei tu. Înțelegi? Dar sunt mult în spate. Sunt puțini oameni la număr care au reușit să extragă și să pună mâna pe aceste reptile, să spunem, deoarece s-a creat un fel de, îmi vine cuvântul fantomă față de locul respectiv, mistere, creații mentale care mai de care mai de fantagonie, ceva de genul, fantasgomonie, ceva de, am spus greșit. Uh, dar și nu numai asta, Cai vine de la... Cai este un nume care este dat acestor șerpi care aveau această culoare deosebită. Uh, Iar celălalt nume vine cu, se traduce pentru noi din adâncuri. Șarpele din adâncuri. Deci, denumirea este dată de umani în funcție de interpretarea lor, a celor care au trăit atunci. Nu este o denumire dată din exterior. Nu. Orice denumire pe Terra este dată de cei care trăiesc în locația respectivă în funcție de interpretarea lor. Asociază cu ceva din mediu ca să dea un sens. Asta creează mintea. De ce cauză există tradiții de pelerinaj sau ceremonii religioase în jurul acestui munte, Kailash, Kailash? Pentru, pentru că energia se transmută. Nu înseamnă că tu, îți dau un exemplu a ceea ce văd. Sunt oameni care se duc cu o încărcătură energetică și aici nu observ energia emoțională a persoanelor, ci încărcătura energetică negativă, în sensul de, uite, cum vin la noi traducerile, blestemele unor persoane către alte persoane, este o încărcătură și o masă de energie negativă, care duc ulterior la boli sau la alte chestii în fizic de somatizare. Sau totul are legătură cu încărcătura negativă. La noi se spune că, uite, a pus vrajă pe cineva, a pus magie, a pus cutare. Toate ce înseamnă blestem, magie, vrajă, este masă cu încărcătură negativă, dacă măsurăm. Toate aceste persoane care se duc, nu vorbim de astăzi, eu nu pot să redau în timpurile de astăzi, vorbim de la începuturi, când au început să se vadă diferențele când oamenii treceau pe acolo.
Și nu vorbim de emoții, vorbim de încărcătura de surplus de sarcină peste ceea ce are persoana respectivă. Încărcătura asta energetică, locul respectiv o absoarbe. Ai înțeles? Dar nu te încarci, doar te golește. Te golește de sacul, să spunem, energetic, de surplusul de masă, de cărcătura aia surplus, de negativ. Că e blestem, că e vrajă, că e etc. Vorbim de partea asta. Nu te golește și de stările tale emoționale negative care le produci. Nu, doar partea asta care influențează câmpul eteric al unui om. Deci îți face un fel de curățare în momentul unei astfel de curățări, ca exact ca la o terapie ezoterică, începi să vezi mai clar. Ți se ia de pe față ca un văl. Vorbim de timpurile trecute. Logic că s-a dus vorba. El, mintea umană, asociază orice formă de curățare energetică cu minuni, cu cuvântul minune, cu cuvântul sfânt, cu cuvinte genul ăsta. Înțelegi? Nu se gândește nimeni decât poate cercetătorii, fizicienii, care studiază din punct de vedere științific locul ca și încărcătură și masă de energie. Dar din punct de vedere mistic, omului, ca mental, îi place să caute, să asocieze cu credința în zeități, în sfințenie, în și altele superioare ție ca entitate umană. De aceea, în cultura scrisă, nescrisă, în mit, în tot ce se regăsește scrieri, cuvântul despre minunile sau ce se întâmplă acolo și pelerinajele este asocierea creierului cu căutarea miracolului. Totul duce către exterior. Dar dacă toată această masă de oameni ar căuta științific răspunsul, s-ar găsi. În prezent există dispozitive de măsurare a câmpului de energie și materiei. Închipuiesc că anumiți călugări din Tibet, ei știu de ce locul e așa, de ce zona e așa, ei știu. Dar nu poți să spui unei populații care este atrasă doar de miracole să nu se mai ducă, pentru că în prezent se pot face bani. Pe lângă, ca și orice alt locaș de pe Terra, care a devenit un loc de pelerinaj, se pot face bani. Revenim înapoi. Elena, a trei, te conectezi cu acele două lacuri care sunt la poalele muntelui, Manasarovar și Rakshastal, Da, 1, 2, 3. da, ce frumos e aici. Dar e foarte rece. Din ce cauză apele primului, sunt cu încărcătură pozitivă energetică și al doilea este cu încărcătură negativă? Este așa sau este doar o legendă? E un mit. Până să spui tu cuvântul legenda, am văzut cuvântul mit. Nu, e un mit. E o supoziție. Și este o credință care doar a fost preluată greșit și eronat. Locul în sine ca ape, ce ți-am zis eu unde a fost pus meteoritul? Că a fost lac?
Acum îl vezi la suprafață, pentru că e nevoie de sistem de răcire. Înțelegi? Acel meteorit are din punct de vedere fizico-chimic, dacă în atmosferă, în contact cu atmosfera terestră, acest meteorit se aprinde. Ai înțeles? Da. Știi, când a venit, ai văzut cum se vedea? Ca o minge de foc. Se aprinde. Cărbunele poate fi aprins, da? Și el menține flacără. Ei, ăsta nu e cărbune. Are nevoie de sistem de răcire pentru a fi... E negativ pentru că unul dintre lacuri are o entitate în interior, dar nu că face apa aia ceva. E vorba de entitate. Stai că m-am conectat la apa aia, care nu are legătură cu... Muntele are legătură că acolo trăiește un Te fel de... deconectezi la 3 de această entitate 1, 2, 3. Da, am intrat prea mult. Deci, ideea de bază de la care s-a pornit, cu apa care a fost extrasă, unde a fost pus meteoritul, este la suprafață, bun. Sunt bazine de răcire, ca să menții, pentru că meteoritul în sine este bine de a fi folosit. Adică, oricum este folosit, el păstrează în continuare o conexiune directă cu satelitul lunar, un fel de centru de greutate. Se percepe ca o chestie, noi nu o vedem, este invizibilă, dar se percepe metalică și am senzația că mai este unul, chiar trei pe Terra, ceva de genul. Locuri În, unde se cu așa păstrează cu meteorit așa ăsta. meteorite. Da, da, da. Pentru că păstrează un centru de greutate uh, legat de lună. Dintre locul de aici și către lună duce ca un fir care este invizibil. Și mai sunt. Am mai spus, mi-a mai apărut într-o sesiune în care matrixul terestru este ținut, adică ținut de ceva, ca tehnologie și vedeam către lună, pentru că luna este un satelit cum este un fel de gară, port de, știi, se duc acolo, se transformă multe, un fel de iadul ăla Un care e hub, scris pe da? un bib. Aia așa că sunt multe iaduri, ca idee. Da, este Elena, una dintre, se numește pârghie, că stăteam da. să caut cuvântul. Pârghie. Elena, la 3 Mhm. te unești cu celelalte două. 1, 2, 3. Unde le vezi? Unde le Equa- depisezi? Ecuator, dar are altfel de... Ai spune că la Ecuador n-are ce căuta, din cauza că nu are sistem de răcire. Este diferit, nu are culoarea ăstuia. Este altfel. Este ovoid, are o altă culoare, nuanța rocii este maronie, formă de ou, nu are fațete lucioase și are foarte multă încărcătură. Metalul din care se percepe și nu numai, este foarte dens, solid, cu greutate, comparativ cu ăsta, știi? Iar Al treilea, asta vreau să mă duc. Zona Groenlanda. Aici văd. E ceva. Aici este... Nu, de fapt sunt doar doi de ăștia.
2, este căilaș, 1, 1 și m-am dus după pârghii. Și pârghiile se unesc în Groenlanda. Nu vorbim de munte, nu vorbim de nimic, eu vorbesc de mhm, pârghii aici. mhm. Se unește în Groenlanda, iar în Groenlanda văd o clădire. Aici este într-o clădire, un centru de control, îmi scăpa cuvântul, în care se mențin pârghile astea. Este sub o acoperire cu altă denumire, că se lucrează nu știu ce, ca institut. Centru de control, fel de bază, De către cine este controlat? e aceeași specie. Este în fizic sau în Fizic? metafizic? Metafizică. În fizic nu vezi decât ceea Mhm. ce trebuie să vezi. Uh, Ai spune că, fii atent, se vede acest asteroid cu celălalt cu greutatea de mai densă, se vede puntea de legătură energetică, e și fizică, dar nu trece să o vezi cu ochiul fizic, și apoi de la aceste două sfere se duc. Fii atent, clădirea ar fi trebuit să vedem vârf de piramidă. Nu, nu este așa, pentru că clădirea se unește, cum să zic, cu aceste pârghii. Dar, totodată, ca să desenăm cum trebuie, unde sunt acești doi asteroizi, de aici în sus, pleacă către lună alte pârghii. Și de la lună către acest Mhm. centru din Groenlanda este un canal, către baza din Antarctica al canal sunt deschise tot timpul. Și acum se încearcă undeva în America de Sud, doar că nu poate să treacă de scutul energetic creat de băștinașii de acolo. Vor să-l spargă cu anumite impulsuri electromagnetice, doar că este un scut care ei energia nu o cunosc. Ea acționează cu tehnologie. Gata, m-am La deconectat. 3 te reîntorci la acest munte Căilaș, 1, Da? 2, 3, și la 3 îmi spui ce simboluri sau obiecte sacre se găsesc pe munte. Aoleu, asteroid din Calea Lactee. Ce tare, Cailaș! Are multe traduceri, să știi. Nu e nimic întâmplător ca și denumire. Scuză-mă, m-ai întrebat ce sisteme? Ce simboluri sau obiecte sacre se găsesc pe munte? La suprafață, că în interior nu. Da, în general pe munte sau în munte. Cum? Sunt, văd, cum să zic, simbol de cap de taur, dar sunt chestii mistice asociate cu putere, forță, pentru că are legătură cu cultura locală, de puterea animalelor chipurile care au puterea animalelor și omul o are, să spunem. Este o credință. Deci se observă simbolistica animalelor, că am văzut și cap de tigru, scrijelite, știi? Ca simboluri de forță și de putere. Dar se folosește ca animale, că în șamanism folosesc aceeași cu spiritele animalelor din natură. Aici nu se numește șamanism, se numește o cultură chineză, ca să zic așa. Uh, Acestea ca simboluri care se percep. Uh,
Dar totul este ca și în sistem de credințe. În momentul când te conectezi cu locul de deasupra, sunt foarte multe credințe. Nu este una singură. Foarte multe tipare de credințe. Din nevoile și necesitățile umane, terestre, din nevoile pământene, necesități bazice, nu neapărat altceva. Se creează ca un fel de egregor, sunt mai multe de fapt. Este creat. Energia de aici se învârte. Ce e aici la suprafață creează un fel de stare pentru că percep mentalul foarte mult se conectează cu egregoarele formate din jurul locului. Nu este doar un egregor pentru că sunt mai multe credințe de-a lungul timpului care s-au creat pe baza acestui loc în funcție de ce au trecut pe acolo. Iar energetica are memorie. Se regăsește în momentul când atingi energia locală. Credința, în primul rând, este de miracol, de tămăduire. Eu redau așa cum îmi vin cuvintele când ating. Vindecare, trezire la realitate, dar depinde ce fel de realitate, că fiecare are realitatea lui. Iar altă energie care este a celor care accesează câmpul energetic, se simte cuvântul portal deschis. Există și cuvântul ăsta pe aici. Eu ating energiile ca să descifrez, să decodez ce este impregnat la nivel de câmp cuantic. În speță este miracol și vindecare, per general. Cei care, uh, mistici să spunem, cei care cunosc ezoterism, au simțit că în jos este un fel de poartă energetică puternică, măsurat radiestezic sau cu ce au putut fiecare, se percepe informația că este poartă este câmp, de fapt, deschis în jos și că magnetismul din interior creează energia locală. Ok, Are vreo legătură înălțimea acestui munte cu da, sacrificitatea lui? da, 6666 de da, metri, da, da, are. care, E necesar să fie așa. Nu întâmplător se alege, s-a ales locul. Păi da, pentru că înălțimea este folosită ca sistem de conectare, menținere de unei câmp, vibrații de câmp speciale? deschis, pentru că, haide să-ți spun cum stau păturile vibraționale începând de la sol. Sunt exact ca ceacrele. Deci,
De la sol în sus, fiecare vibrație este, ai spun, în general, aparține ca la chakre. Energetica este bazică, cea de jos de existență, Vreau o apoi precizare. pe asta Nivelul fac. de la sol este nivelul mării. Nu mă raportez la partea geografică, ci la partea energetică. Clar. Poți continua. Nivelul de la sol aparține chakrei 1 și 2. Mhm. Păturile energetice sunt exact ca chakrele noastre. Dacă te conectezi cu mâinile pe sol, iei informația bazică de supraviețuire, existență, da, exact, conexiune cu pământul, se simte foarte multă frică, se simte în sol un cutremur, un tremur, deoarece este frica de moarte. În chakra 2 este sistemul de autoapărare al corpului. Cum redau eu acum câmpurile și energetice ale ca și straturi, așa este și corpul. Nu este nimic diferit între sol și uh, cum te ridici de jos în sus, da? Și pământ și aer și tot ce există. Vorbim din punct de vedere vibrațional și energetic. Cu cât te ridici mai sus, un pic este acea masă de energie care, într-adevăr, dacă te apropii de are o culoare galbenă, conexiunea cu chakra 3 a corpului, în care menține încă stabilitatea, existența. Celelalte vibrații și pături de energie corespund exact iarăși chakrelor noastre. Cu cât înălțimea este mai înaltă, cu atât locul, cum să spun, este în speță ca și poartă de energie în univers. 1. S-a ales special acest loc de a-l conecta cu luna, dar el în sine menține, fără conexiunea cu luna, fără cum și meteoritul are un rol destul de important, menține un culoar și un flux de energie de o vibrație puternică. Închipuiesc că e ca și cum intri într-o turbină în care este o energie de purificare, e ca și cum intri la nu știu câte sute de volți, mii de volți și cum să zic, dacă intri pe culoarul ăla energetic care este creat. Nimic nu e întâmplător că ei au ales acest punct, pentru că să ne înțelegem odată. Terra are și ea un magnetism. Roca în sine are anumite metale, roca din care este făcută planeta. Nu în toate locurile se găsește același metal sau minereu care are o conductibilitate și o încărcătură energetică de o anumită valoare, că așa toată Terra ar fi doar numai energii benefice. Nu, sunt și, că așa este roca în sine. Când noi vom înțelege că fiecare metal, minereu, are o valoare energetică și, și un biocâmp, atunci vom înțelege de ce este așa. Rocile din univers seamănă și cu astea de pe Terra, ca să ne înțelegem. Nu e nimic deosebit. Și atunci încărcătura locului menține un culoar vibrațional foarte puternic, au un flux de energie. Dar cum să spun, el este permanent deschis, se vede ca fix, ca un cilindru energetic, iar unde este acel asteroid, pârghia nu poate să îți treacă prin culoar, este din interior pe lângă, că n-are cum. Dar nu s-a ales întâmplător loc.
măsurat din punct de vedere al uh, cu un dispozitiv energetic care are valori foarte puternice. Ce face magnetul? Extrage de pe tine ceva sau da, eu dau aceste exemple ca să poată să înțeleagă ce înseamnă locuri cu încărcătură energetică. Locul în sine atrage ceva. Și noi suntem la fel. Din ce cauză nu a putut niciun alpinist să facă ascensiune pe acest munte? Tocmai din cauza fluxului de energie este foarte puternic în sensul de în momentul când am văzut cilindrul ăsta ca și culoar, se percepe o viteză a energiei și o forță de ca și cum ai spune că te poți descompune. De-aia nu poate să intre nimic în culoarul ăla, ca idee. Dar nu e mai mult, are legătură cu programele de pe munte, nu cu culoarul. De-aia niciun alpinist nu a putut să exploreze. Dar și percepția este, noi vorbim de alpiniștii din zonele din coace, dar sunt în, cum să spunem, poveștile din vechime că uh, cei care au încercat să se ducă nu s-au mai întors ca și explorare. Vorbim de istorie, nu de acu ce se scrie. Deci, relatări au fost că nu, că e ceva mistic, Și asta îi frânează sau chiar nu le îi atrage. permite? Mhm. Pe cei care vor să se aventureze, să demonteze mitul, îi atrage, dar nu cunosc, cum să spun, Consecințele? consecințele, pentru că nu cred că există forțe electromagnetice, nu cred că există, bine, ei nu cred în mitul care este o poveste creată de minți, comparativ cu realitatea energetică. Eu din ce am redat din punct de vedere energetic, nu al poveștii, Da. nu al mitului și nu a scrierilor. Elena, cum decurge timpul în acea zonă? Te conectezi la 3, 1, 2, 3. Zone foarte mici, Mhm. în care este static sau în același timp poți percepe, timpul este un perceput la un nivel foarte rapid. În momentul în care treci printr-o curățare energetică de genul, ai senzația că, cum să spun, intri într-un fel, ieși în alt fel, este missing time totodată, dar și foarte rapid totodată. Nu pot să spun ceva exact. Este doi într-unul. Este un mit faptul că persoanele care sunt în zonă ies mai vârstnice, mai Pentru bătrâne, că este pe se accelerare. Ai accelerează văzut timpul. cum am precizat? Este un nivel de accelerare. Pentru că ce ți-am spus, oricine se aventurează acolo, în mitul respectiv, în istorie, în legende, dacă mai există vreo scriere sau doar verbală, cine a mai putut să-și mai, cine o are în memorie, există. Și cum am redat pe culoarul energetic, dacă intri te descompui. Dar nu, n-ai cum. Asta este energetica. Sunt în Noi, corpul Mhm. am S- vrut să spun că Da. mintea umană caută explicații la chestii de aici obișnuite. Când eu redau acum din punct de vedere energetic, răspunsurile se vor a se găsi ca și confirmare din ceea ce este scris. Este fals.
N-are cum să fie, din punct de vedere energetic, doar să iasă cu ceea ce s-a scris. Scrisul este în funcție de percepții, filtre personale și credințe în funcție de cum ai preluat realitatea. Cum încerci să o explici? Exact. Nu este printr-un ochi uman să poți să redai energetica. Energetica nu... Și aia care vine pe fir și ți aprinde becul nu se vede. Nu poți reda în fizic ceva Pentru că metafizic. mintea umană caută tot timpul să controleze și să găsească o logică și un sens. E normal, este ca o pârghie de... Și Înțelegi? se respinge de la fizicul pe care îl cunoaște să-l vede. Exact. Da, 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 Este imposibil de a percepe da, metafizicul cu da. fizicul. De-aia este și greu de conștientizat Mhm. anumite informații care vin din partea metafizică către fizică din cauza materiei conținute și a obișnuinței și a ceea ce este într-un spectru închis. Asta este sursa Haide. de naștere a miturilor, da? Da, Elena, da, mhm. scuze. La 3 cercetezi interiorul muntelui. Unu, 2, 3. Găsești spații închise sau descrie ce vizualizezi, ce percepi. Păi asta care am descris-o de la început Mhm. este, tu te referi la culoare, gen în care se intră și se iese, la spații închise, la camere create, Camere create sau nu în jurul formate inițial. meteoritului, nu, nu în jurul meteoritului, pentru că există și radioactivitate. Mhm. Nu ai Dar cum. în zonă, În zonă, din zona se ved culoare, dar nu din zona lacurilor. Ai spune de partea cealaltă a versantului, că fii atent, lacurile sunt pe o parte a versantului, pe de cealaltă parte se percep culoare, dar nu, ci prin lanț de desubt. Și totul e făcut cu tehnologie de nu avem noi și nu de acum aceste culoare. Când baza reptiliană a venit pe Terra, și nu vorbim de dinozauri, vorbim de reptilienii ca și entități care există, cu tehnologia de forare și cu un nivel de că forează nu cu burghiu, cum se forează în prezent, cu chestii de tăiere de laser și s-au format aceste baze subterane. Nu că nu existau oameni pe Terra, existau, dar nu în sensul în momentul când s-au făcut aceste lucruri, pe unde s-a intrat, dar s-a intrat din Antarctica, se vede, pe dedesubt este creat între noi, specia umană și cei care s-au ocupat de acest lucru este un zid virtual holografic în care orice persoană fizică care se uită, el vede o realitate, nu poate să perceapă că acel vid nu este, că există, nu-l poți percepe, este o hologramă. De aceea niciun avion nu survolează în zona aia, ci la altă distanță kilometrică. Nu vorbim de munte, vorbim de altă zonă, dintre Antarctica. Pentru că este zidul energetic creat holografic. Și atunci tot ce s-a creat, ca și culoare și tot, nu a văzut niciodată ochiul fizic uman. Elena, sunt în zonă persoane care stau în stare meditativă sute și mii de ani. Au fost.
dar nu chiar acolo. Nu. Se conectează la acele secvențe de missing time, adică stop time mai mult, din zonă. Pentru că și frecvențele fluctuează. Ți-am spus că poate fi Mhm, doi într-unul. Ori este stop time, ori este accelerare time. Timp, pardon. mhm. E, aceste meditații se pot face de la distanță prin conexiunea în momentul când există stop time în zona respectivă. Totul din punct de vedere energetic are o dinamică. În jos, în subteran, în momentul când la suprafață sau pe culoarea respectivă există stop time, asteroidul respectiv este în faza de răcire. Deci nu e supraîncărcare electrică, electromagnetică. Nu are radioactivitate, este pe sistemul de răcire, de, cum să spun, sau de... Ai înțeles? În aceste momente, în exterior, ca și rază, nu se percepe radioactivitate, dar nici mișcare. Ce Acum ciclitate are pricep. aceste procese de răcire? De stop și de accelerare. Da, Poate fi de 3 minute, iar 3 minute dacă e stop timp, poți să percepi ca 13 ore sau 20 de ore sau 3 zile, ca să vezi ce înseamnă timp, ca relativitate. În momentul când există stop timp, adică dinamica se oprește totul, câmpul cuantic nu mișcă, atunci fiind în conexiune pentru partea materială corp uman, se petrec 3 zile, dar este 3 minute din punct de vedere energetic. Diferența, ca să vezi. efectuează cineva de pe... Nu este o mișcare controlată. Mhm, Este radioactivitatea câmpului a acestui meteorit. Am zis mhm, asteroid mai mhm. devreme, scuze. Sunt persoane care se conectează în stare de meditație la acest proces sau la acest munte. Nu, din păcate se conectează la egregoare. Mm. Dar aceste gregoare au conexiune la munte? Sunt formate deasupra muntelui. Mm. Elena, Să la... știi că șerpii aia negri nu au ieșit din adânc, să spunem, nu adânc din apă, care băștinașii localnicii de acum din istorie, nu de astăzi, au dat în denumirea locului, și am zis că aparține cuvântului, denumirea acestui șarpe. Ce ți-am spus că face locul? Încărcătura, să spunem, malefică. Malefic. Nu energetică negativă, că și emoția poate fi energetic negativ. Încărcătura malefică. Ce face locul? Ți-o descarcă. Ce extrage? Totul este fizică pură. Este extracție de energie. Doar aia, cu valența aia. Și ți-am spus că tot rolul este ca un circuit. Te descarcă. Da? De încărcătură malefică. Ce se întâmplă? Pentru că orice încărcătură malefică, la bază, când s-a creat, s-a conex, că e tanti vrăjitoarea de la colțul străzii, ea a conectat un câmp și o masă de energie cu o entitate de vibrație joasă, că este entitate hibrid demon, că în speță cu șerpi, cu dăstea, da? Bun.
Ce face locul? Preia informația de câmp? Iese la suprafață șarpe fizic de culoare neagră? E informație de câmp? A luat masa de energie întunecată de pe persoană fizică din câmpul ei cuantic, se duce, se mișcă în jos, în... asta face meteoritul respectiv, asta e valența lui, una dintre. Iar, cum să spun, în, în, în subteranul ce ia naștere, că ace, cum să spun, are informație încărcătura malefică. Are informație și amprenta de câmp a entității cu care s-a lucrat. Acum înțelegi? Da. Și atunci este la suprafață ce? Fizic, cu care s-a lucrat. Elena. Iar veninul Mhm. acelor șerpi, am spus că are rolul, zici că e acid sulfuric. Arde, deci nu e benefic. Atenție! Asta am dat-o așa ca paranteză, că prea se, cum să zic, se vede doar partea pozitivă pentru că atâta se dorește. Ok. Elena, la 3 mergi la cubul din Meca. 1, 2, 3. Scanează acea piatră neagră care se află în corpul cubului. Este aceeași materie, aceeași rocă. Stai un pic să intru. Nici nu pot să intri în cub. Nu pot să iei, că, nu pot să iei amprenta din Păi ea cauza nu cubului. este în cub, ea este într-o... Este într-un nucleu se percepe, energetic. Și nu poți intra. În jurul respectiv este creat un fel de... câmp protector. Da. Oricum, la 3 te conectezi cu această Mă conectez informație. din exterior, cu Da, din ceea ce exterior se îți vine propagă. informația. 1, 2, 3. Nu este din aceeași materie. Da. Bine. Îmi vine cuvântul tot ceva întunecat. Culoarea, mă Da. refer, nu energia. Culoarea neagră, da? Are altfel de valențe aici. Proprietăți, da? Da, da. Bine. Te întorci la 3 la muntele Căilaș. 1, 2, 3. Și îmi spui la 3 dacă este vreo legătură dintre muntele Căilaș și Shambhala. 1, 2, 3. Tărâmul de dincolo. Volatilitatea virtuală. Nu. Nu. Este doar un mit. Supoziții multe. Că aici s-ar afla. Nu. Nu este. Această șambala apare și dispare ca idee, ca și hologramă. Este virtuală, da? Este o creatură a De, conștiinței colective. da și nu. Este altă poveste acolo. Bine, Elena, la 3 te deconectezi de la această tematică. 1, 2, 3. Da. Am ajuns la finele sesiunii. Te deconectezi de la tot și de la toate. Te voi număra de la 1 la 5, iar tu te vei întoarce aici în prezentul din care îți vorbesc. 1. Simți cum corpul tău devine din ce în ce mai ușor
și îți simți corpul liber și leger, te simți bine și minunat. 2. Simți o stare benefică în tot corpul tău. 3. Ridică-ți frecvențele la valoarea ideală pentru tine și simți cum corpul tău recuperează forța și energie. 4. Te simți liberă, împlinită, energică, fericită și iubită. 5. Ești aici și acum. Da. A fost o temă surpriză pentru tine, da? N-ai mai avut informații despre Kailash, da? Niciodată. Da, este socotit un munte sacru. Bine, Elena, îți mulțumesc mult pentru participare la această sesiune. Le mulțumim și celor care ne privesc și ne l-am rămas bun. La revedere, numai bine, vă La așteptăm! revedere!